Bună după amiaza de la Stockholm. Mă întreba Cătălin, la începutul jurnalului meu suedez, într-un clip de-al lui, ce m-a frapat în momentul în care am venit prima dată în Suedia, ce mi-a atras atenția cel mai mult. Acum sunt multe lucruri care te ispesc în momentul în care intri în Suedia. Pentru mine, primul lucru care m-a uimit, mi-a atras atenția, a fost numele aeroportului, Arlanda. Nu numele în sine, ci felul în care este scris pe unul dintre pereții aeroportului. Mă refer la fontul cu care este scris. Stilul acela minimalist suedez despre care vorbesc toți străinii, foarte simplu, dar care îți dă sentimentul acela de siguranță, simplitate, un font chiar prietenos, îți dă un anumit sentiment când vezi un scris de genul acesta, echilibru și așa mai departe. E un font pe care am văzut că suedezii îl folosesc practic pe toate inscripțiile publice, pe șosele, pe străzi, la intrarea în instituții publice și nu doar publice și așa mai departe. E ceva, îți dau un sentiment literele acelea pe care nu îl găsești în multe locuri. La noi în niciun caz, nu. Dar, dincolo de intrarea în Suedia, de aeroport, de ce scrie pe pereți, sigur că cel mai mult m-au frapat oamenii și sunt foarte diferiți. Sigur că dacă este să vorbim despre femei, înainte să vin mi-am pus întrebarea dacă toate femeile din Suedia sunt la fel de frumoase sau nu, precum blonda de la ABBA, și am avut plăcerea, surpriza plăcută, să constat că sunt nu doar foarte multe femei frumoase în Suedia, ci cele mai multe sunt și mai frumoase decât Agneta de la ABBA. Tot despre oameni vorbind, m-au surprins pieptănăturile perfecte ale bărbaților, m-au surprins vârstnicii, au așa ceva pe chip pe care nu știu dacă pot să-l descriu, dar oricum ceva ce nu au pensionarii noștri, au așa un calm și o liniște pensionarii suedezi pe care din păcate nu o vezi la pensionarii români. Pe de altă parte, copiii mari și mici atrag atenția pentru un om ca mine care vine dintr-o lume din Est, atrag atenția cu independența lor. Sunt foarte independenți. Sunt probabil crescuți, educați să fie independenți încă de foarte mici. Ideea este că toți suedezii, cei mai mulți, par cel puțin, foarte calmi, relaxați, siguri de ei, știu ce au de făcut. Toți sunt foarte politicoși. Unii chiar zâmbesc, dar chiar și cei care zâmbesc rămân totuși destul de rezervați și au, știți cum îi spunem noi, răceala aia de care vorbim noi, românii cel puțin, că suedezii sunt niște oameni reci, distanți. Asta e o altă chestiune, poate vă povestesc la dată ce înseamnă răceala asta și ce înseamnă distanța asta pe care o afișează. Ce m-a mai surprins, ce m-a mai frapat? Faptul că totul este așezat la locul potrivit, totul este bine pus la punct, totul este ordonat, totul este foarte curat. Sigur, în materie de curățenie și de ecologie, cu toată grija, obsesia aproape chiar a suedezilor pentru natură, există și excepții. Din păcate, excepțiile astea sunt cauzate nu de suedezi, ci de, hai să le spunem, non-suedezi. Și asta e altă poveste, poate vă povestesc altă dată. Acum, peste toate uimirile astea pe care ai putea să le ai în momentul în care vii în Suedia și din fiecare
am putea să învățăm și noi, ca neam, ca țară, cum vreți, am putea multe să învățăm. Îți are bine în ochi faptul că totul este foarte bine pus la punct, foarte bine gândit, ordonat de la, să spunem, orarul autobuzelor până la, eu știu, cum se stă la coadă undeva. De la felul în care scrii un e-mail unei instituții ca să-i ceri ceva și până la felul în care trebuie să ți se răspundă. Totul este foarte bine pus la punct și sunt multe reguli, practic reguli nescrise pe care suedezul le respectă cu sfințenie, aș vrea să spun. Mi-aduc aminte de o discuție pe care am avut-o cu Ivet la București acum câțiva ani. Te salut, Ivet! Mi-aduc aminte de multe ori cu drag de discuțiile noastre despre Suedia. Ivet îmi spunea că unul dintre lucrurile pentru care ea este recunoscătoare și pe care ar fi bine să le avem și noi este faptul că totul este în Suedia foarte predictibil. Adică suedezul știe foarte bine la ce să se aștepte de când se naște copilul și până iese omul la pensie, dacă nu cumva și după ce iese la pensie. Această predictibilitate, această siguranță, mie din exterior, ca străin în Suedia, mie mi se par absolut de neprețuit. Adică vă imaginați viața românilor cum ar putea să fie sau cum ar arăta dacă am avea și noi această siguranță, această predictibilitate, că educația va fi tot mai bună, că asistența medicală va fi una la un nivel decent. Nu reiau povestea, o știți foarte bine, toate nenorocirile din spitale și așa mai departe. Și toate lucrurile legate de care românul nu este niciodată sigur și nu știe nici mâine ce se va întâmpla cu ele. Imaginați-vă cum ar arăta România cu această siguranță, cu această predictibilitate, cu această relaxare pe care să o aibă oamenii obișnuiți. Acum, întrebarea este: se poate și la noi această siguranță? Se poate și la noi această predictibilitate? Dar mai bine aș întreba altfel. Sunt posibile aceste lucruri și la noi cu cei care ne conduc în acest moment? Vă invit să vă răspundeți singur la aceste întrebări. În fine, se anunță un val polar, un val de aer polar și că se răcește vremea accentuat și o să fie și furtună destul de curând. Nu știu dacă în seara asta, dar mâine, poimine, sigur. Și că vine valul ăsta polar și peste România în câteva zile. Așa că mai bine mă opresc aici. Nu uitați, abonați-vă, clopoțelul, dați mai departe pe Facebook, pe Twitter, pe tot ce vreți, pe Instagram și nu uitați de Patreon. Să ne vedem cu bine pe data viitoare.